Cu privirea plină de durere, prințul își îndreaptă privirea spre femeia care l-a trădat cu paznicul complexului unde locuiau. Când ochii lor s-au întâlnit, a fost clar că rănile produse de trădare nu vor putea fi vindecate ușor. Prințul a simțit cum furia îl cuprinde, dar și tristețea profundă a inimii sale frânte de trădare. Cu pași hotărâți, prințul s-a îndepărtat, incapabil să-i ofere iertare femeii care i-a frânt inima în sufletul său rămase mereu durerea și amintirea trădării, neputând să uite greșeala femeii care i-a fost aproape. În ciuda încercărilor, iertarea părea a fi un lux pe care prințul nu și-l putea permite. Cu fiecare pas, prințul a simțit cum povara trădării devenea tot mai grea în inima sa rănită. În tăcere, cei doi își urmăreau drumurile despărțite, cu amintirea trădării rămânând o pată întunecată în sufletele lor. Privind în urmă, prințul și femeia au realizat că un loc ce odinioară era plin de iubire și încredere s-a transformat acum într-un rușinos război al inimilor frânte. Cu o ultimă privire înapoi, prințul și femeia și-au continuat drumurile separate, fiecare cu povara tristeții și a regretele proprie. În ciuda despărțirii dureroase, întâmplarea i-a învățat pe amândoi că uneori iubirea poate fi mai complicată decât pare la început. Cu inimile grele, cei doi și-au continuat căile separate, cu amintirea trădării rămânând adânc înfiptă în sufletele lor. În cele din urmă, fiecare a căutat să-și găsească pacea interioară în alte locuri și în alte povești de iubire, departe unul de celălalt. Astfel, viața a continuat să-și desfășoare firul, iar povestea lor de iubire și trădare a pălit treptat în memoria celor din jur, devenind doar o amintire îndepărtată în sufletele lor însă amintirea clipei trădării și a iubirii pierdute va rămâne mereu vie, ca o rană deschisă ce refuză să se vindece complet. Cu speranța că timpul le va vindeca rănile și își vor găsi iar fericirea, cei doi au privit spre viitorul incert, cu inimile pline de amintiri dureroase și promisiuni uitate. În timp ce soarele apunea și lumina ultimele raze asupra peisajului, prințul și femeia au știut că fiecare pas îi îndepărta tot mai mult unul de celălalt, dar și mai mult spre propriul lor destin. Cu priviri triste aruncate peste umăr, cei doi și-au luat la revedere fără cuvinte, știind că în inimile lor va rămâne mereu o poveste neterminată de iubire și trădare. În adâncul sufletelor lor, prințul și femeia știau că trădarea i-a despărțit pentru totdeauna, dar amintirea iubirii lor va rămâne vie, ca o flacără eternă în noaptea neagră a destinului lor. Sub semnul unei noi zori, fiecare și-a continuat drumul, cu inimile încărcate de greutatea trecutului și cu speranța că vor găsi într-o zi pacea și fericirea adevărată, departe de umbra trădării. Pe drumurile lor separate, Prințul și femeia au știut că întâmplarea i-a adus împreună pentru o vreme, dar destinele lor aveau să le conducă pe căi diferite, departe unul de celălalt. Cu inimile grele de durere și regrete, prințul și femeia au plecat în lumea lor, conștienți că povestea lor de iubire va rămâne doar o amintire dulce, amăruie, ascunsă în sufletele lor rănite. Sub cerul înstelat, prințul și femeia au privit la fel de zâmbitori în urmă spre trecutul lor comun, recunoscând că fiecare pas i-a transformat și că separarea era probabil cea mai bună cale pentru a-și găsi propriul drum și fericire. Privindu-și ultima dată chipurile, prințul și femeia și-au mulțumit unul altuia pentru tot ce au trăit împreună, știind că despărțirea lor nu era un sfârșit definitiv, ci doar un nou început pentru fiecare în căutarea propriului său destin. Cu lacrimi în ochi și inimi zdrobite, prințul și femeia au pornit pe drumuri diferite, dar speranța că vor găsi pacea și fericirea în viitorul lor îi încuraja să meargă înainte cu curaj și încredere.